profesor de la Universitatea Vasile Candilu. Mulțumim pentru contribuire. Avem pe doamna președintă a Fundației de Sprijin Comunitar, doamna Gabriela Artiță. Astăzi este ziua în care voi ascultați ceva lucruri, spicuiți din ce auziți și vă creați o proprie motivație pentru a face voluntariat. Din experiența mea de peste 18 ani de când lucrez cu tine, am descoperit un lucru. În timp ce tu construiești fericirea unor oameni din jurul tău, în viața ta se întâmplă niște lucruri extraordinare. Tu devii mai fericit și în același timp dezvolți niște abilități și niște competențe pe care nu le dezvoltă nici școala și niciun sistem educațional de România, cu tot respectul pentru toate universitățile. Universitatea te face un profesionist, te face doctor, te face psiholog, te face biolog. Nu există încă facultăți care să te facă om. Și în momentul în care accepti să faci voluntariat, devii om, devii valoros. Și, dacă nu mă credeți, asta fac așa o mică introducere, o să vă fac cunoștință cu niște oameni care au absolvit această minunată școală de omenie de voluntariat și vreau să-i cunoaștem. O parte de ei vor vorbi, o parte de ei nu. Așa că o să încep de aici, abar n-am cine și cum. O parte din ei sunt încă la București și își caută cazare și așa mai departe, dar cei prezenți vreau să văd dacă sunt aici. Constantin Serean, de exemplu, este? A ajuns? Nu este. Haideți să o luăm pe Temea Alexandra Ștefania. Temea a reușit să facă 553 de ore și cred că nu toate au reușit să fie puse pe raport. Suntem printre puține organizații din țară care eliberează un astfel de certificat. Un certificat care, pe lângă numărul de ore pe care îl arată, aici este un raport de activitate de o pagină pe care Alexandra l-a completat. Și la final, ce credeți voi? Avem un supliment la certificatul de voluntariat și respectiv rezultate ale învățării dobândite prin voluntariat. În momentul în care îți vei dori să accesezi o facultate unde se cere astfel de dosar sau când vei dori să te angajezi pe același post unde mai sunt alți 38.000 de persoane care ar dori să fie pe postul respectiv. Dar eu mă opresc și vreau să vă spun, Alexandra, ce s-a întâmplat în cei 3 ani de experiență ca voluntar? Mulțumesc, Gabi. Nu-mi propuneam să vorbesc, dar probabil ce am în suflet aveți și voi. Sunt foarte bucuroasă să stau în fața voastră acum. Sunt foarte mândră, să fiu sinceră cu voi. În cei 3 ani de la Fundația de Sprijin Comunitar, pot să zic că am fost și eu la fel ca voi. M-am gândit, haideți să merg la voluntariat. Nu am ceva mai bun de făcut și doresc să ofer tot ce am mai bun din mine. FSC-ul m-a ajutat foarte mult și în carieră. Am ajuns să am activități în Parlament și să pot vorbi cu miniștrii, deputați. Așa că fiți curajoși, ieșiți din zona voastră de confort. Mult succes în toate vă doresc și... Mulțumim, Alexandra. Antone Andreea Ștefania, ai story. Vă zic sincer, n-am pregătit niciun speech pentru acest moment și am zis că, ca de fiecare dată, să las emoțiile să vorbească. Aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre cum am început experiența de voluntariat. M-am alăturat Fundației de Sprijin Comunitar abia în clasa 10-a. Eu încurajez pe voluntarii care sunt de mine și voluntarii care urmează să intre în organizație. Și familia FSC chiar e un loc în care putem să creștem frumos și armonios. L-am văzut și pe George Baltariu aici lângă noi. Nu știu, am o grămadă de emoții. Aș vrea să vorbesc cu zi întreagă. Cât de frumos la voluntariat, câte aminte frumoase am format, câți oameni în lumea ți-am descoperit. Eu am o grămadă de aminte pe care o să-l păstrez toată viața. Mulțumesc! Îl chem aici alături de mine pe domnul Ștefan Calapot. Da, voluntariatul a fost o amintire frumoasă. Țin minte în clasa 10, acum am terminat a 12-a, am fost la mozaic și am trebuit să ajut doi copii de fapt, ar trebui să ajut de clasa 8-a să intre la un liceu mai bun. Sunt amintiri care rămân în memorie. De exemplu, cu acei 2 copii m-am mai întâlnit pe stradă cu ei și am mai vorbit. Și na, cam asta este. Aștept aici alături de mine pe Filip Ioana.
Ai și voluntasul, te rog. Bună ziua tuturor, numele meu este Ioana și astăzi tocmai ce am încheiat unul dintre cele mai frumoase capitole din viața mea. Tot întreg acest parcurs a reprezentat o adevărată provocare, o etapă frumoasă. În încheiere, nu pot să mă abțin și trebuie să ofer mulțumiri speciale unui om cu adevărat special. Dragă Gabi, ești persoana în care am văzut tot ceea ce a fost mai frumos, la care m-a învățat să știți atât de multe lucruri. Ești persoana care mi-a oferit încredere. Mulțumesc, Gabi, mulțumesc FSC, îți dau un special. Am aici pe următoarea persoană, Chiriță Rareș Alexandru. Dacă ar fi să vă recomand o activitate din tot amalgamul de activități faine pe care FSC-ul le face, ar fi școala de vară. Pentru mine a fost o experiență așa complet definitorie pentru viața mea de adolescent de licean, pentru că am fost pus cu niște oameni complet necunoscuți să lucrez. Până la urmă am reușit să comunic cu oamenii ăștia, să mă prietenesc cu ei, să lucrăm împreună și să aducem o schimbare așa, cât de mică, pe atât de mare. Mulțumesc! Chem pe mic de aici în față pe domnișoara Ștefania Zediu. Bună, sunt Ștefi și am fost voluntară la FSC timp de 3 ani. Voluntariatul m-a ajutat în primul rând să mă dezvolt ca persoană, dar și îmi cresc foarte mult stima de sine, pentru că m-am simțit mereu foarte apreciat atât de beneficiari, cât și de ceilalți voluntari, cu care am creat legături foarte strânse și cred că FSC-ul chiar este un loc care schimbă vieți, cel puțin pe mea a schimbat-o foarte mult în mine, așa că vă așteptăm un număr cât mai mare la recrutări. Văd că au mai ajuns și alții voluntari din clasa 12, au fost voluntari, așa că, Denisa, bine ai venit, despre tine e vorba. Iau floare de la... Totdeauna ți-ai trebuit să crești o floare de la Friptor, acum am fost să... Am văzut-o și pe Alexia, te rog să vii, Alexia, dacă tot ești acolo. Aș vrea să te pe Gheorghe, Maria, dacă este aici, dacă am văzut-o. Am un sfat pentru voi. Vă încurajez să încercați mai multe activități, să descoperiți și să învățați că sunteți buni la foarte multe lucruri și să înțelegeți că FSC oferă foarte multe oportunități, să vedeți cât de frumoasă este lumea din jurul vostru și ce oameni frumoși puteți să cunoașteți. Normal, o să zic ceva. Anii ăștia de voluntariat m-au dezvoltat foarte mult, pe foarte multe planuri. Am cunoscut oameni extraordinari cu care cu siguranță o să țin legătura și de acum încolo. Ce să zic, vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine în foarte multe momente și că m-am simțit foarte primită în familia FSC. Bună, eu sunt Roxana, cum a spus și colega mea Andreea. N-am avut oportunitatea să fac toți cei 4 ani de liceu parte din această fundație. Am fost acum 2 zile să fac o poză și m-a luat un copil de acolo din apropiere. Ești voluntar aici la FSC, hai să facem temele. Și mi s-a rupt sufletul să știu că această etapă se termină pentru mine. Bună, numele meu este Larisa. Timp de 3 ani, alături de această frumoasă familie. Am învățat un lucru, că în foarte multe momente din viața noastră ne simțim singuri. Veți merge pe stradă într-o zi ploioasă și cu gânduri mai puțin frumoase prin cap și veți auzi așa din spate, hei, bună, suntem colegi la voluntariat. Sau vei merge să mănânci ceva singur și se așează cineva lângă tine și spune, hei, bună, te-am văzut ieri la voluntariat. Sau vii astăzi ca mine singură pe drum și te întâlnești cu Roxana și cu Alexandra. Hei, bună, hai să mergem împreună, să nu mai mergem singure. Cu FSC-ul lângă tine nu ești niciodată singur. Vă mulțumesc că mi-ați dat această ocazie. Nu știu dacă e Alexandra, parcă am văzut-o pe Alexandra. Te rog, Alexandra, vreau aici. Eu aș vrea să spun că FSC-ul este foarte, foarte important, mai ales în dezvoltarea noastră personală, pentru că consider că nu poți ajuta pe altcineva dacă tu nu ești ok. Bună, eu sunt Madelina și vreau să încep să vă spun că am foarte mari emoții, chiar dacă am încercat acasă să pregătesc un speech, acum nu știu nimic.
Vreau să spun că experiența FSC m-a schimbat ca om, ca persoană, pentru că la început, în clasa 9, când m-am înscris, eram o fire foarte timidă, nu știam să mă exprim, să-mi spun punctul de vedere. Însă acum, la final, sunt aici în fața voastră și spun cât de mult a reușit FSC-ul să mă schimbe. Urmează cele două voluntare pe care o să le chem împreună, pentru că grosul și cu asta plus niște trofee, pentru că ele sunt, habar n-am cum au reușit să-și facă rapoartele în mod egal, dar în sensul că au făcut amândouă 576 de ore de voluntariat. Așa că te rog să alegi și să le dau pe rând posibilitatea să spună în foarte scurte cuvinte că ele au o patologie de asta mai mare ca mea. Cu foarte mari emoții, nu mă așteptam să primesc acest trofeu și să fiu prima dată pe scenă împreună cu Ștefi. Pentru mine, FSC a însemnat a doua familie, a doua casă, iar voluntarii din spatele meu și cei care astăzi sunt în sală sunt cu adevărat prietenii mei și familia mea. Nu aș fi reușit astăzi să fiu aici fără ei, pentru că, indiferent de moment, oră sau timp, erau aici să mă ajute și să îmi fie alături și să-mi ofere un sfat. Și, da, vă mulțumesc! O să încep până a spune că o să vorbesc puțin ciudat, că e prima oară că fac cu piele în viața mea și activitățile, cursurile, colectivul în sine. Cred că ați înțeles deja care este treaba la FSC. Vreau doar să vă dau un sfat. Nu vă pierdeți empatia, iubirea, pentru că în generațiile de astăzi și generațiile care vor urma, suntem toți robotizați. Nu mai avem natura umană care trebuie protejată și este sfatul meu pentru voi să ajutați următoarele generații să revină la latura. Vreau să mulțumesc, Gabi, pentru că a fost ca un tată spiritual pentru mine, ca un al doilea tată cu care am putut să glumesc, cu care am putut să am încredere, să vin la el cu orice problemă am avut. I-am pregătit acolo un cadou care să mă duc Răzvan. De la mine, din partea ta, partea mea, descureci-mine. Să-l dai acolo, să pui pe perete dacă vrei, dacă nu, nu. Wow! E un portret făcut de mine. Un post de realitate mai așa de frumos. Ca să deveniți voluntari, o să vă arăt liderii pe care îi aveți. La liceul, Mihai Eminescu, lideri în față, să se vadă. La ce clasă sunteți? La 10 ani, la 12 ani. Deci, dacă aveți nevoie de informații, cu el luați legătura. La final o să vă dăm un formular de la în evidență și un acord parental pe care, bineînțeles, fiecare dintre voi veți completare. Sunt formularul voi, părinții acționează, completează acordul. Cu cei de la Fedea. Am aici pe Briana de la 12D. și pe Maia. De la 10F. Chem pe cei de la Neme Carmen. Vă rog, prieteni. Avem aici 3, adică una predă ștafeta celor doi. Andrei de la 10. Mara de la 10F. Și eu sunt 12B. Așa că vă aștept pe toți cu să luați legătura cu ei. Vă mulțumesc frumos. Hai, Greceanu. Am aici pe Elena și pe Teodora de la 11. și Elena, care predă ștafeta De la 12 ani. Alexandriu. O am aici pe Delia și pe Cati de la 11C. 11C. Așa că, ok, ambele colegi de clasă, vă aștept acolo, luați legătura cu ei, sper să resuscităm Alexandriu. E undeva într-o zonă moartă și economic. Deocamdată e singur, pot fi următorului de spune. De la 11M. mâini de la Măgureanu, bun. Las la Pavel și Henricoată, Robert aici, care s-a mișcat bine și împreună cu Mirela, vă mulțumesc, cu ei luați legătura. De ce de... 11 ani. Doamna de la universitate este ca și cum sunt prietenii ei.
Dacă nu o să rog cei care ați primit diplome să rămâneți să facem o poză cu toții. Mâine avem o activitate, 40 de voluntari vor fi văzute la Heneiuș, vom avea XC maraton, vom face activități foarte interesante. Mulțumesc celor care s-au înscris. Asta fiind spuse, vă doresc o după amiază plăcută, ne vedem de și să vă cunosc la birou, la mine acolo.